Liniștea este deplină, o tăcere grea. Niciun foșnet prin cetina brazilor, niciun ochi galben care să ciopărcească bezna dintre trunchiurile noduroase, niciun mărâit care să deranjeze aerul rece. Broden stă singur în gura întunericului, strângând în pumn o lamă, ce pare să fie cea care a înghițit și ultima fărâmă de lumină rămasă în pădure. Își privește palmele, teroarea ghearelor se stinsese. Sunt din nou mâini de om, cu pielea intactă și rănile vindecate miraculos, lăsând în urmă doar amintirea durerii. În palmă, metalul artefactului pulsează. Este o lamă gravată cu rune vechi, un blestem tăios, făurit pentru un singur scop, să curme viața unei fiare unice, cea care îi cotropește sufletul. Atunci o aude, un scâncet subțire, un plâns de copil ca un șficuit de bici. Sunetul vine de aproape, tot mai aproape. O fetiță stă în genunchi în mijlocul poiemii, să aibă cam 7 ani. Rochia ei albă este boțită la poale, iar părul despletit îi este lipit de obrajii murdari de noroi. Întinde mâinile în gol, cu degetele mici dezmierdând aerul în cercuri invizibile, de parcă mângâie o prezență pe care doar ea o poate zări. Este clar că apariția nu aparține lumii celor vii. Este o fantomă a trecutului, o fărâmă de epavă psihologică pierdută în această derivă a realității. Nu mi-e frică de dumneavoastră, domnule, rostește ea. Și știu ce căutați, continuă fetița, desenând mai departe acele rotiri hipnotice în aer. Tu pe cine cauți, copilă? Întreabă el, iar vocea lui sună straniu în tăcerea pădurii. Ce caut eu nu mai este aici, răspunde ea, oprindu-și brusc mișcarea mâinilor. Acum este în dumneavoastră. Ești sigură? Vă cunosc de când erați mic și vă ascundeam sub pat, spune ea, iar în clipa următoare, imaginea ei translucidă se dizolvă în umbră, lăsând în urmă un freamăt de aer neliniștit. Unde fusese ea rămâne un cerc perfect de ciuperci albe, iar în centrul cercului pământul este arat adânc de urme de gheare invizibile. Broden își pleacă fruntea închizând ochii. Trezește-te, ordonă el propriului său suflet cotropit. În străfundurile ființei sale, fiara deschide ochii. O pereche de scântei se aprinde în bezna conștiinței sale, iar urechile lupului se ciulesc, gata de vânătoare. Un mârâit surd, prelung, îi vibrează în piept. Știu, zice Broden, știu că ești acolo. Partea sălbatică nu răspunde prin cuvinte, dar el îi simte prezența totală. Așteaptă, veghează, este pregătită pentru jertfă. Aici începe ritualul de supunere. Broden privește cercul magic și rănile pământului din mijlocul lui. Cu o mișcare scurtă și plină de o încărcătură mistică, își întoarce lama spre propriul piept, străpungând simbolic proiecția fiarei din interior. Apoi înfige metalul gravat cu semne chiar în inima cercului de ciuperci, pecetluind sacrificiul în pământ. Din depărtare, un urlet de dincolo de mormânt sfâșie noaptea, apoi altul mai aproape și încă 10.
Cețurile pădurii se adună rapid în jurul poienii. Rând pe rând, siluete albe translucide se prelin printre copaci, plecându-și capetele nevăzute în fața lamei înfipte. Fantomele pădurii recunosc noul stăpân. Haita de umbre se adună în tăcere, înconjurându-l într-un pact mut. Broden nu mai este singur. Realitatea se clatină, iar armata lui de spectre așteaptă primul ordin.